Salutare guys, eu sunt I'm Not Fabi și bine v-am găsit la primul episod după acest canal. Dacă tot e primul episod, hai să facem ceva mai special și anume o să luăm buia pesu. Băi și fete, o să luăm buia pesu. Da, vedem că avem aici și două misiuni. Ok, era frumos să fie acolo așa. Da, în fin. Hai să cumpărăm buia pesu, nu mai stăm la discuții, îl cumpărăm cu 400 și GG. Ui. În sfârșit. Așa, da. Ia, putem da claim al? Ok, ok. Cutii de alea pe caracterul nostru deschid. Ce și mai interesant, încă 120. Bun. Așteptați doar o clipă să fac o mică tehnologia. Doar o clipă, vă rog. Băi și fete, am revenit, am oprit filmarea din greșeală, dar na, emoțiile primului clip. Ce să faci, n-ai ce să faci. Așa, și vedem aici, dăm claim, mai avem așa. Nu știu, am emoții. Dacă nu o să pice, mie și team. Poate e pe la store ceva interesant. Nimic, wow, se pare că nici baterie nu mai am. Da, nu. Se pare că nu. Hai să dăm un spin la vrăjeală. Sincer, chiar îmi place costumul ăsta. Păcat că nu o să-l am. Și chiar îmi doresc gluga asta, că e chiar destul de faină. Dar ceea ce îmi doresc eu și mai mult, legendarul AK. Să dau la arme Evo, să dau la Ninja Ring. E un costum destul de acceptabil. Dacă s-ar încărca mai repede ar fi și mai bine, mulțumesc. Arată. E bun de colecție. Ăsta... Și abominația asta de costum. Prea... Nu-mi place. Nu știu la ce să dau buia pe sus. L-am luat oricum. Oare... Da, uitați-mi complet de asta. Top-up. Așa, schimb pe katana, mulțumesc. Așa. Și asta. Bine, s-a primit abilitatea aia mișto pe Deagle. Acum nu o să mai mi se vadă ținta aia, așa. Când o să am Deagle o să se vadă altfel. În fin. Să vedem dacă pot să upgradez vreo armă. M4. Nu prea de aia, cine știe. MP5-ul, cam scumpicel. Scarul, nici de atât. Poate shotgun-ul? Vai de capul meu, bă, dar scumpe. M4, dar eu nu joc M4. Asta e problemuța. Arată destul de bine la 7, că na, e și normal să arate bine. Dar nu prea joc eu M4. Am o idee. Dacă ar pica, de exemplu, niște cutii pe arme sau, Doamne ajută, o armă, ar fi chiar destul de bine. Dar nu prea am eu norocul ăsta, s-ar putea să-mi pice din ultimul spin, dar bugetul lasă de dorit. Sau, oare, dacă tot am băgat eu să iau membership-ul ăsta, mai bine aștept eu să-l termin. Bă, da, e o idee mult mai bună. Facem felul următor, data viitoare la următorul clip. O să promit
o să termin tot membership-ul ăsta. Așa că până atunci, hai să dăm și noi un match la vrăjeală și dăm un match de Clash Squad. Da, nu o să las eu dau start, dar nu o să las, o să dureze ceva timp până o să mă bage, așa că o să dau drumul la filmare din match. Bun, băi și fete, am revenit. Da, bă, avem niște adversari foarte dezvoltați, foarte strong, foarte... Ați prins o idee. Da, nu știu de ce îmi place mereu să bifez, nu știu, îmi place. Pur și simplu, îmi place. Ok. Am auzit că le și pe ăla l-am boss, așa-i? Așa-i? A, bă! Așa. Bă! Nu se poate, te rog frumos. Merg, camp, chiar aici. Ok, am înțeles. Promit că nu o să rămân așa cu băiatul ăsta. Oh, ce-am observat eu acum. Da, n-am avut eu norocul să-mi pice, dar mă bucur pentru alții. N-am cu alea. Saki. Nu. De aici. Nu mă mișc de aici. Da, să-ți fie de bine viața mea, nu pot să vin la tine. Ah. What the f... Ca să știi, n-am niciun hack, n-am aim, n-am așa ceva. Da, mă, viața mea, că glumeam și eu, oh, lăsați-mă, că n-am nici gluri, sunt vai de steaua stelelor, de viața vieților. Așa, mori și tu, te rog, să mori, vreau să mori. Ah. Nu văd fata. Ah. Na, mă, na. Na, tronul. Papa. 4 kg. E bun. N-a fost ace, dar a fost bun. Luăm așa. Așa. Băiatul, dai mie cu... Nu vrei, ok. Mersi. Da, mai bine nu o lăsam. Oh! Bă, nu, sper că glumiți. Măcar pe ăla, dacă îl bat, eu sunt mulțumit. Numai decât să-l pun așa în ochi, la respect. Știi? Bun. Băi! Nu te cred. Iar ace. Na. Report.
Luăm așa. O să regret decizia, dar hai, ai. Așa. Iau pe la spate. Nu se așteaptă ei la așa ceva. Ia uite. Bun, nu? 2. Tași. N-am corea. Urâtul. Tu când ai înviat, mă? Și cel mai important, cine ți-a dat voie? Hai că pe voie e pe vrut aici, dacă... Ah, ok. Mulțumesc. Mulțumesc. Uite, o floare pentru o floare. Lasă așa. Hai să luăm AVM-ul. Dacă vă întrebați, bă, Fabi, de ce nu iei prăjitoare? Bă, am jucat cu prăjitoare, am avut noroc, dar mulți pe general așa eu nu joc mai deloc cu prăjitoare. E planul de rezervă dacă o luăm așa pentru mine. Băti capul. Am zis capul, nu vesta. Capul. Așa. Bine, e bună și vesta, dar mă mulțumeam cu cap. E și bomba asta. În minți, nu? Nu așa? Mulțumesc. Ok. Cine e acolo? Ah. Is that you? Is that you? Obito. Come on. Ei, nici chiar așa, glumeam și eu. Yay! O floare pentru o floare. Uite aici o floare, pentru o floare. O să-mi cer scuze pentru vocea pițigăiată, dar când eram mai mic îmi plăcea să vorbesc cu mai multe voci. Da, eram și sunt destul de ciudat, dar lăsăm așa acum. Ok. Ciudat. Până acum trebuie să am cap. A, uite-l pe tipul ăla. Knock? Knock? Hai. Face... A. Nu. Hehe. Prea frumos să fie adevărat. Yeah. Am auzit că lua și bomba asta. Yeah. Oh my god, ce intrare! Oh da, îmi place Cobra. Păi, cam atât, băieți și fete, din acest clip. Eu am fost I'm Not Fabian. Nu uitați să dați și voi butonul ăla de like, un subscribe, da, bubuiți-le acolo viața mea. Ne auzim la următorul clip.
Vă pup!